trebuie să fac ceva care cumva ca să nu iasă din plină. Bună dimineața, dragilor! Cine mai are cu fructe ca mine așa? Eu mi-am luat câte cafea. Așa, să-mi iau și eu cafeluța. Era aglomerat înăuntru? Da, mai erau 2 persoane. Am înțeles. Da. Mama a văzut, după ce a comandat, mama a văzut că scria cappuccino cu vanilie și luciolă. Da, era de... Așa, și nu ți-ai luat? Păi n-am văzut că prima dată m-am dus pe partea cealaltă, știi casă. Eu, prima dată am fost aici la casă, în capăt. Și nu se vedea. Le iau, se vedea. Factura următoare mea. Neața. Așa de curiozitate, să vedem. Roxana, Neața, bună dimineața! Constantino, mulțumim frumos, Neața! Mulțumim! Brioșina mea, eu mi-am luat cu ciocolată normal. Socrate, bună dimineața! Vă salută și pe voi! Bună dimineața! Vă salutăm și noi pe toți! Și vă spunem bună dimineața de la cafeluța. Am intrat să o bem împreună cu voi aici. Andreea, uite, bem cafeaua și am zis să o bem împreună cu voi, să nu o bem singuri. Trebuie să vă arăt și fetele. E bună asta? E bună? Ce? Asta cu fructe? Păi e bună, da. Nu știu că eu am mâncat și data trecută? La fel. Data trecută ți-am luat din aia rotundă cu cremă înăuntru, fără fructe ți-am luat. Eu mi-am luat asta. Da, și tu ai gustat de la Socrate, mama. cremă pasticeră și cu un pic de portocală și mura asta ce e aici. E mură, da. Puteam să o confund și cu o dudă. Nu mănâncă aici. Nu știu cum am făcut pe mine. Ține un pic telefonul. Că Am aici. Bună dimineața, doamna Maria. Ce faceți voi, oameni frumoși? Noi astăzi, adică eu de fapt, am vrut să-mi scot fetele la cafeluță în oraș, pentru că 2 zile le-am muncit ca pe hoții de cai. Puneți și voi un like, avem decât 2 like-uri. La urmă, ziceți că nu facem ceva bine, de-aia nu ne bagă YouTube-ul în față, dar dacă voi nu puneți și voi un like, măcar atât. Altceva nu cer nimic, nu sunt pretențios astăzi. Bună cafeaua aici, tata. Da, așa cum ai căzut portocala. E mai bună cafeaua astăzi? Mulțumim frumos, doamna Maria. Tu nu ți-ai pus zahăr în cafea? Da, Socrate, ce? Nu ți-ai pus zahăr? Până am la 4 de alea. Păi mi-am pus 2. E primul plic care îl pun, ce aveți cu mine? Nu mă lăsați să puneți zahăr în cafea? Nu mai am dreptul? Așa, mulțumim frumos de like, mulțumim, să rămână, mulțumim. Aseară Izabela, când m-ați întors de la... când a spus să cumpărați ciment. Și mama zicea, am o surpriză pentru tine. Da. Dar eu zic, dar ce surpriză ai? Nu mi-a zis. Pe aia mi-a zis la aia și mine mergem la fel la fel. Socrate, ce să facem? Trebuie să ne conformăm, că nu avem încotro. Dacă vrem să ținem banii de colațiune, trebuie să mai băgăm și la betoane, adică și Alina pe lângă mine, că n-are încotro. Nu prea are ciocolată ăla. Ba da. A fost bun. Ce ciocolată ăla? Radu Valentin, bună dimineața! Salutăm Galațiu! Hai să iau asta, că așa n-am. Ba da, poate cade pe mine. La Galați mi-am făcut primul tatuaj, micro 17, micro, nu mai știu unde. Și unicul? Și unicul, da. Eram în armată la Brăila. Când mi l-am făcut și m-am dus la un băiat care stătea acolo la Galați. Nu are ciocolată, nu? N-are. Remus, te salutăm și noi. Buongiorno.
Ce ești la gură? Mamă, deci ai mâncat și cu nasul, cu ce ai mâncat? Dă mâna jos. Ia uite ce la botul ei, fraților. Eu nu știu cum face ea, că Mulțumim, Socrate, mulțumim. mereu... Constantino, da, chiar sunt bune, venim aici mereu la barul nostru preferat aici lângă naveta cu bacul. Partea unde nu prea are ciocolată și termin cu partea cu ciocolată din față. Ca să mânjească bine. Trebuie să țin ăsta cu mâna, că dacă scot suportul ăla aici, Da. să pun telefonul, dacă scot să uită tot, știi cum să uită aici la noi, aici ca la mașini străine. Dacă mă aude vorbind, ce să le fac? Face și înghețat aici. Bun, doamna Maria. Și nouă ne place mult strudelul cu mere. Face și înghețat aici. Bogdan, te salutăm și noi. Austria e cu noi. Roxana, și eu sunt în Galați. Auzi, numai gălățeni avem astăzi aici. Trăiască Galațiul. Cât costă brioșe și cappuccino acolo? Socrate, cât ați dat? Am luat 3 brioșe, 2 cafele și un cappuccino, 9 euro. Cafeaua cred că ca de obicei 1,20, 1,30. Așa era 1,50 euro. 1,50 euro brioșa. Deci 3 brioșe, 4,50 euro. Cafelele, 2 cafele mai mult de 3 euro. Cappuccino e în jur de 2, 2,5, că e mai scump în general cappuccino. Și la barul de lângă e lume. E peste tot lume, da. S-a dat startul alaltăieri, la 1 mai, la sezonul de mare. Nu uitați de like, care ați intrat mai târziu, nu uitați să puneți like. S-a dat startul la sezonul de mare și ușor, ușor începe să aglomereze, dar nu cu foarte mare succes, să zic așa, la început. Nici vremea nu ne ajută tare în Italia deocamdată, că seara și dimineața e cam răcoare bine. Ia să vedem, cafeaua e ca întotdeauna, e un pic cam mare, mi se pare mie. Mi se pare cappuccino mai mic. E bună asta. Da, e bună, da. E bună ca întotdeauna. Foarte Da, bună. aici e cel mai bun cappuccino. Și în partea cealaltă, la unde era aglomerat, era coada până afară, în stradă. Unde luam crema de cafea, știi? Pe faleză acolo, da. Aici suntem pe canal. Bun. Bun. E bun răsfățul după 2 zile de muncă. Da, am muncit, fraților, o să vedeți pe vlog. Cred că o să-l postez marți, miercuri, nu știu exact când am timp să editez, dar o să vedeți că am muncit, am băgat ca migul 2 zile. Și nu mi-au ieșit toate cum vreau eu, dar nu vă dezvălui mai mult. Dar n-au ieșit toate cum am sperat eu și Alina. Ai auzit Mai se întâmplă, a? Nu ne-a dat apă. Nu mi-a pus apă, da. Acum Am eu. Da? Cred că ăla e cappuccino cu vanilie. Ia uite pe la masa aia unde sunt te-ai găsit scaun până la urmă? Da, e mare, mă. Ai văzut asta? Da, e un pic mai mare decât asta. Cum e vremea la noi în România? Dați-mi și mie de știre. Am fost în Italia săptămâna trecută, câteva zile, e frumos, dar au scumpit mult și lumea este înrăită. Da, sunt ceva scumpiri și aici la noi, dar nu știu, din punctul nostru de vedere nu atât de să ne sperie așa tare. Ce ne sperie? Ne sperie combustibilul aici, adică a sărit până la 2,25 euro motorina. Acum e undeva la 2 euro, 1,95 pe alocuri, 2 euro, 2,5, depinde. Dar oricum scump, a plecat de la 1,65, tot e mare prețul. E frumos la Brașov, în vestul țării 22 de grade, și la noi e frumos astăzi. Mai dați focul? Care mai dați focul? Că la noi... Da, care mai folosiți centrala, care mai vă încălziți cu sobe, nu știu. Noi am oprit deja de 2-3 săptămâni, am oprit centrala. Nu mai folosim că
pe timp de zi se încălzesc pereții, că e destul de cald, 26, 27 de grade, 25 de grade. Mă refeream tot în România, dar la noi, unde stăm noi. Păi cine e de la noi? Mama că... Hai să caut pe cineva de la noi. Sunteți careva de la Singureni, că Alina e curioasă de Singureni. Dacă sunt alte părți mai Sunt 22 de grade. Tata, dar vrei să facem ceva astăzi? Ce? Vrei să mergem pe partea cealaltă? Să trecem cu bacul? Da, și să mergem până acolo, în capăt. Ah, că trecem. Și așa n-avem ce face. Ia uite ce barcă, tată. Da, Socrate, și la noi e la noi, și la noi e la noi, și la noi e la fel diferența. Ziua foarte cald, dacă trece o barcă. Și dimineața și seara foarte rece, foarte rece. E diferență mare de temperatură între zi și noapte așa, dar nu știu de ce. Anul ăsta oricum a ținut mult și iarna așa ca umiditate, ca rece. E clima, ce să facem? În Tunisia motorina 65 de cenți. Păi este, da, într-adevăr mai mic, dar și ce salariu au în Tunisia? Că jumate din Tunisia sunt în Italia și în Spania. Că la ei săracii e la fel ca la noi. Daniela, bună dimineața! Mamă, dar câtă lume vine de data asta în dimineața asta în navetă, ia uite-te și tu. Niciodată n-am văzut așa plin. Mergem și noi, trecem pe partea cealaltă, că n-am trecut deloc. Am avut ideea asta. Stai până la făcut. Ești tare. Care ați intrat un pic mai târziu, bună dimineața, am intrat să vă salutăm la cafeluță, să vă spunem să aveți o duminică plăcută, dar pune și voi un like, că suntem în urmă. Mulțumim! Scoate și mie suportul ăla, te rog. Am văzut la televizor, am văzut la știri că împingeau Salvarea, că era baltă de apă pe teren și da, și nu putea am să... văzut și eu. Ia desfă și mie toate suportul ăsta. Da. Ca să nu mai stau cu mâna așa. 19 grade în Timișoara, dimineață, cât e ceasul acum? 10 aici? Da, 10 fără 10. Ora 11 e bine, e cald, e bine, e bine. Ia să vedem ce mi-a făcut mie Izabela aici. Altceva, domnule. Altă viață, domnule. Uite cum stau și eu mai relaxat, pot să-l pun și în spate. Mă văd și eu. Te vezi și tu. Mami e în spate și da. Da. Încălzit acum flowul ăsta. Dar dacă nu mi-l luam, mi-era frică. Că la umbră era răcoare, da, dimineața. Ce e geaca? Bă, nu știu, vezi cum te simți și cum vrei. De apă? Da, vreau și un pic de apă. Dacă a uitat să ne dea. Mai nu mă sticlă. Tata destul de repede făcea cafeaua, deci avea ăla, făcea prr, prr, și după punea acolo, tata. La bar nu mai face ca noi acasă, tati, să șteargă bine ăla, să spele cum facem noi la bar și ce face decât Da, la da, bătut. știi cum avea ăla ca să facă așa? Știi că noi facem Îl așa? are sub aia, că Da, da. și-a făcut odată așa și atât Îl o are lângă secundă. râșniță sau dacă nu la mașina de Și cafea. ce se presează o secundă? Așa, dacă ar sta să facă ca tine, Acasă, păi noi față. aia ce știi tu e când faci o cafea profesională, în timp, să ai timp să poți să faci chestiile astea, dar la bar e pe urgență, că și aici sunt 20-30 de persoane. Dai seama că nu poate să le facă să aștepte. Cine plânge aici? Izabela, ai grijă pe motocicletă. Nu, nici n-am mai mers de atunci. Păi da, dar nu e frică. Alina a mers atunci în ziua aia când a învățat așa un pic, că era frică. Izabela a mea mers de vreo 2 ore, am mai Da, dus-o. dar merg bine, nu? Mergi bine, da. Și de atunci n-am mai ieșit, că a fost rece, vânt, curent a fost răcită și a vreo săptămână și îi mai trebuia curentul ăla după scuter, vă dați seama. Da, ca și să... acum am luat eu răceala, bineînțeles. Și acum a luat Alina. Sunt gripată,
Dacă auziți behăiel pe fundal, eu sunt. Bas, dacă auziți basul și cu toba mare, e Alina, să știți. Știi că am mai fost odată răcită eu aici, tot așa tare. Tot la curte? Tot aici la curte, da. Nu știu că trebuia să fac Eu am uitat, scoveri sau nu să mai iau știu ce. rochițele la casă, am uitat. Las că ți le iei tu la următoare, că nici eu nu mi-am luat nimic ca pantaloni scurs sau ceva. Tot colanți mi-am luat. Eu oricum sunt Vladu de Gera. Oricum, până weekendul ăsta Izabela, chiar... te admir foarte mult. Mulțumesc frumos. Maria Fota, mulțumim. Bună dimineața din partea lui Giulio. Să arăți o duminică plăcută. Mulțumim Cine la e? fel, Georgia, vă nu? salutăm. Da. Bună dimineața! Salutăm Te pe Giulio. salutăm, Giulio. Să ai o duminică plăcută, Giulio. Rece dimineața, sunt excursii termice. Mari 3, 5 grade dimineața, 22-28 grade ziua, atipic de mai. Da, mai așa este, mai... Timpul te păcălește. În mai întotdeauna. Mai cald, mai rece, mai... Cred Dar că de-aia am și răcit eu. Că... oricum, până weekendul ăsta n-a fost de Bună pantaloni dimineața, scurți. Gabriela, bună. Păi deci eu nu cred că a fost de la înghețata aia, tat. Că eu n-am avut nimica. N-ai nimic? Lasă-ne și pe noi să fim aici. Păi nu, dar am dat ca să te vezi și tu. E că. Nu Tocmai numai de-aia. tu. Și așa nu sunt frumos, n-are ce să vadă oamenii la mine. Dar nu e vero, ma. Trebuie să mă văd eu. În Sibiu azi noaptea, mie nu sunt greu. Un grad, băi, de capul meu, Unde? ce frig. În Sibiu? În Sibiu, Da. da. Alina, felicitări pentru diploma la betoane. Mulțumesc. Adică, Pentru? Pentru Diploma la butoane. Diploma la Betoane. Adică că am făcut betoane și Că eu. s-a, și eu am făcut. că s-a calificat și a luat diplomă în construcții. Gata, acum mă duc să mă angajez. Inginer de șantier, o fac. Am mai băgat și aseară o tură. Da, ca să facem acolo la... Eu Dar n-am numai mai că mai puțin, o să vedeți voi pe vlog. Eu n-am mai făcut ieri, dar eu mi-am făcut alte Ieri am chestii, Katia avut o spune. zi Eu am cu avut vecina alte care ne-a activități. ținut 2 ore. Vecina. Doamne, Nu e vecina. vecina noastră. Fosta proprietară. Fosta proprietară. N-am mai văzut-o de Izabela? 2 ani. Urmezi. Da, pe o Să se pregătesc facă și acum, ea face gantere ca să prindă mușchi și să poată să țină lopata. Da, de am un făcut kil suportul jumate pentru fac grătarul, gantere. a făcut și ea, dar a zis că nu, că e prea greu, nu poate. Nu, că mai puteam. Dar mi-a zis voi ca să nu stric pe acolo. Dar eu am făcut alte chestii grele. Nu, Ai tat? făcut foarte frumoase chestiile care Hai le-ai să ne făcut punem la Coadă? să ne punem la rând aici, să așteptăm și noi bacul să trecem pe partea cealaltă. Veni rotați-vă, răciți, da, păi a fost Alina prima dată, ăsta Izabela și acum e Alina răcită, stai așa ca să fac. Acolo la el direct, este o persoană care, da, care poți să plătești direct. Stai să întorc invers ca să nu mă văd eu, că pe mine mă știți, sunt destul de plictisitor. Păi da, și avem mărunt? Dar s-a schimbat tarifele, că era 60 de cenți. Sau 75 era. Nu, 60 era. Păi da, eu am o întrebare. Biciclete, scooter, plătești și adultul și bicicleta? Sau Dacă doar ești și cu bicicleta, plătești și pentru bicicletă. Da. Am. Deci cât trebuie? Păi dacă nu vă dau eu cam de 5. Nu că eu am. Scoate de aici. Scoate. Da, Eu uite, tat, nu o să mai poți să faci asta. scoate de aici. Da, când ai să mergi la dentist, Da. la revedere. Bagă banii aici, bagă banii, bagă restul. Bagă... Am luat și eu salariu pe luna asta. Da, pentru curățenie, bravo. Ești artistă, stai să mă pun și eu mai în colț aici. De-abia aștept să trec cu barca asta, că n-am trecut niciodată, n-am văzut. Cum e? Deci trebuie să fac curat în gardă. Da, doamna Maria, și la noi e tot așa rece. Radu Valentin, suntem în Porto Garibaldi, care aparține de Ferrara. Mamă, câtă lume e pe partea cealaltă, tat. Cum merge businessul, planul pentru patiserie, pasticerie? Dă-te mai încolo un pic. Ce să zic, că n-am mai făcut nimica. Dar urmează. Te, Urmește. Ce? Nu, că nu înțeleg ce vrei să zic. te-a întrebat cum merge planul Planul. pentru business, adică mai continui, ai în cap să-ți faci sau nu, sau faci doar așa ca o pasiune, nu vrei să faci un business din asta. Momentan, da. E pasiune Da. și pe urmă vedem ce se va întâmpla mai târziu, nu? Da, bine, eu sunt deja șef bucătar. Ce bucătar, da, gata, mai spart. Mamă, câtă lume vine, tată.
câte ori trebuie să plătești? Da. Și la întors plătești? Da. Că te duci, că te întorci, plătești. Dar era 60 de cenți până anul trecut. Acum s-a făcut 1 euro. Poate vara pune mai puțin. Păi nu, acum s-a Până a schimbat. fost de ultima dată, mami, nu știu că era... Nu zic, mam, poate acum iarna până nu e sezon, poate pune 1 euro, dar după vara pune 67. Dar de ce facem discuția asta inutilă pe tariful ăsta? Că chiar nu ne interesează. Lăsați-l naiba încolo de tarif. Scuza, ce... Păi, crezi că reduc ăștia dacă vorbim Și o noi? parcă de aia. Da, de-aia albă, nu Oricum de-aia... trebuie să ne organizăm când mai venim tot așa duminica. Că sunt excursii de aici cu barca. Păi da, dar să vedem fenicoteri, să vedem toată... Dar nu acum, Da. da. Când e mai cald, că acum e... Dar de ce, mami, că doar nu să meargă cu viteză, dar eu mă gândesc Păi la nu, mine, da. că nu știu cum o să... A? O să-mi fie mie. Păi aia e. Problema e că nu se poți să mănânci, că sunt excursiile astea care te duci, te plimbi, vizitezi toată delta asta del Po Aș vrea să văd și eu. și poți să și mănânci pe vas, pește și mai multe chestii, dar tu, cum ești tu, Probleme. aia e. Aia e problema. Dar nu mai vine, ia uite câtă lume e, tată, în el. Păi așteaptă să se urce toți, tati, că să nu facă cursa de 7 ori. Știi cum e? Bate de aia, vreau și eu. Într-un consum să treacă cât mai mult. Da, Socrate, știu. Doamna Maria, sunt în naștere bronzat, eu mai colorat. Dar eu sunt albă, tat? Elena B. Bună dimineața, vă mulțumim pentru tot ce faceți cu drag din București. O, bună dimineața, salutăm Bucureștiul. Da, doamna Maria, ea e cu toate ideile, mereu vine cu hai să facem aia, hai să facem aia. Bine, idei costisitoare, nu că ar fi Păi ce vrei, nu mai e nimica. gratis, nu? Ce să mai faci? Nimic. Da, da, faine ideea, foarte faine. Mihaela, bună dimineața, mulțumim, o duminică plăcută și ție. Am încălzit acum. Și eu gata, acum pleacă, tată. În sfârșit. Basul și cu toba mare. Basul și cu toba mare. Marea e gratis deocamdată. Da, să sperăm că rămâne așa. Socrate, sperăm că rămâne așa mare. Acum vedem când ori pune taxă și pe mare. Mulțumim pentru like-uri. Dar e cam încet așa bacul ăsta. Naveta asta. Mă fac să râd, dar... Socrate, da, e destul de frumos, cu toate că știți că toate stațiunile astea, Lid ăștia care aparțin de Comacchio aici și de Ferrara, normal italienii le consideră stațiunile săracilor, ca să zic așa. Cam așa sunt considerate de italieni. Porto Garibaldi, Lido di Extensi, Lido di Nazioni, Lido di ce mai e pe aici, Pomposa. Sunt considerate cam stațiunile săracilor. Zic ei, dar găsești ce găsești într-o altă stațiune de fițe, de renume. Ai mare curată, Mare Adriatică, ai palmieri, ai restaurante, se mănâncă bine pește. Noi am mâncat de câteva ori în zona aici pește și se mănâncă bine rău de tot și prețuri, zic eu, destul de accesibile față de alte stațiuni unde plătești doar numele. Dar da, dacă ei așa le consideră... Tata, Ah. vreau să mergem acolo. Pe partea cealaltă? Da. Hai. Vezi când este în dreapta, în capăt acolo, mi se pare. Sau unde? Aici în stânga e să plătim. E acolo domnul care stă la... Da. Gheață. Da. În sfârșit a venit tramvaiul. Tramvaiul 34. Dar ține și tu, și dă și tu drumul pe... Dă-i lui mami. Păi
stai că eu trebuie să Hai, dau bagă-ți, după telefon. bagă-ți telefonul. A, vrei să-ți faci și cu telefonul? Hai că noi suntem cu filmările, filmăm și cu telefoanele și cu camerele și cu... Noi suntem cei mai aglomerați. Mamă, dar câți trec cu bicicletele, fii atent. Când vrei să dau drumul, tată? Când suntem sus sau când urcăm? Acum, când urcăm, poți să dai drumul. Ca să avem și pentru vlog. Să fac cu 0,5 sau cu 1? 0,5 ca să prinzi mai mult la tine pe telefon. Mamă, câte biciclete, da? Da, Socrate, eu știu că doar de 2 ani de zile tot aici venim la mare, aproape 3 ani de zile și pentru noi e destul de ok, mai ales și ca prețuri și ca liniște și e și destul de frumos, ok, poți să zici că... Dar na, lumea cataloghează cum vrea și cum are plăcere, gata, urcăm pe bac. Aici ca să te vadă Izabela, vino, siamo in 3. Mai andata ritorno o solo andata? Grazie. Deci €1 doar să treci. €1 trecerea. Vrei să te întorci înapoi? Mai bagi €1 ca să treci pe bac. În total trebuie să dăm dus întorc €6. Că suntem 3 persoane. De ce? Ține-te, trece și ține-te. Păi da. Și încolo continuă canalul unde v-am dus și data trecută pe live, unde sunt bărcile de pescar și așa mai departe. Tata, dar până plecăm poți să opresc? Asta la cameră? De la mine. Hai. De ce vrei să te ții? Că nu poți să te ții. Ce fac? Stau așa până să... Suntem și pe live. Pentru vlog acum, că suntem cu Max pe partea cealaltă, 2 minutele ca să avem și pe vlog. 52 de persoane, mulțumim de prezență. Bună dimineața tuturor celor care ați intrat mai târziu. Pleacă, se mișcă, fiți atenți. Puneți și voi un like care n-ați reușit. Și vă mulțumim oricum anticipat. Ia să te văd aici în 5 metri dacă ți se face rău de mare, că tu ai probleme. Suntem aici, da, pe... Deci dacă mergi așa încetat, la Veneția mergi tare. Bine, era viteză și valuri și îți dai seama. De-aia ți s-a făcut așa rău. Uite că se vede, fii atentă, după partea cealaltă se vede frumos Porto Garibaldi, Da. așa, ia uite. Uite cât de frumos se vede. E peisajul și imaginile mult mai frumoase de pe partea cealaltă, ca să vezi Porto Garibaldi. Și plin de oameni, așa, de turiști. Chiar frumos. Uite și cu barca așa în cadru, mamă ce tare, măcar pentru barca asta care trece pe lângă noi, puneți și voi un like. Gata, am ajuns în stație. Gata, ți-ai făcut? Da. Așa, ajută-mă și pe mine. La anul, poate că 17 ani împlinește 17 ani în decembrie, Socrate. Mirela, salutăm Germania, bună dimineața. Sesam, deschide-te. Este hidraulic, tati, se trage acolo. A, bine, e manual, nu e hidraulic. Am zis eu că e hidraulic. Vezi pe unde calci. Să nu te pierzi pe aici. Hai că am luat un pic la pas ca să le facem loc oamenilor. Hai, domne, că așa îmi place să merg așa încet. Lin, așa ușor, nu? Mie mi-ar place și cu bicicleta pe aici. Și cu bicicleta, nu? Da, și cu bicicleta. Chiar frumos. Dar uite, hai să luăm câteva imagini așa, că se vede frumos pe Porto Garibaldi după partea Mamă, deci asta. dacă era un restaurant aici, fix aici. Era mai șmecher, mai frumos. Hai să mergem către mare încolo. Ce frumos miroase mare. Da, foarte frumos. Dar nu miroase ca altă dată așa puternic, știi? Da, pește? Păi trebuie să mergem partea cealaltă, unde sunt bărcile acolo.
Chiar e proaspăt și pentru noi. Și aici cum se numește în partea asta? Aici e Lido de Lestensi. Suntem deja pe Da, dar e foarte așa aici. Mhm. Da. Păi de acolo era adăpoștii, dar pe aici e... Da. E mai curent, uite, ai făcut bine că ți-ai luat cu mânecă lungă, că tu ești friguroasă și răcită. Haide, tată. Poți să închizi camera. Stai că știi că câteodată mai face așa și rămâne deschisă când o fac. Ok, am înțeles. Ia, mami, ia. Mai vedem mesaje, ceva, să mai vorbim și cu oamenii care ne mai salută. Mhm. A fost fain cu bărcuța. Carmen Cornelia, bună dimineața! Valentin Sainiuc, mesajul eliminat. Ce ai scris acolo, Valentin? Ce ai scris, Valentin, acolo, dar ai șters mesajul? Spune repede! Hotel Vecchia Rimini. Hotel Vecchia Rimini. Deci îmi bag și-o fac. Hai, vină, mam. Ia să vedem, doamna ta cu brățări mai este acolo? Este, uite, cred. Da. Îți dai seama că sunt femei pensionare, din astea trăiesc. De ce să nu Da. muncesc acasă și... Azi că vine vara și că nu să ieși pe plajă, ia să vezi, că iară să cumperi. Păi da? Nu mai ia, că mai mi-au și pe lângă. Da, bine, eu nu pot să le suport alea brățările alea care sunt ele frumoase, așa zici că din argint, dar să fac urâte și nu se merită, știi, să... Bine, €1 nu-i Dar nu mult. sunt din argint. Păi Sunt nu, un dar- material, e din oton, se numește. Nu e nici Da. măcar inox din ăsta inoxidabil. Să E ruginește. un oton care cănește așa să face urât, știi? Așa că eu am alea cu pietre. Da, păi sunt mai frumoase alea cu pietre sau din Alea plastic rezistă, sau, da. da, Și rezistă iar mai mai îmi mult. place ăla care l-am Stai un luat. pic să vedem dacă mai... Ia ține că am la șire. Ce ați făcut? Înțelegi? Pune piciorul pe ăla Vreau să acolo. mă leg. Ia ține. Valentin, te salutăm și noi, bună dimineața. Nu e nicio problemă, că și noi mai avem greșeli de ortografie și de scris cu tastatura, că se întâmplă, nu e ceva firesc omenesc. Noi înțelegem pe toată lumea, numai că alții, nu voi care sunteți aici pe live, că voi care sunteți cu noi aici pe live sunteți ai noștri. Ne critică, că mai sunt greșeli de grabă, de tastatură, arunci un deget mai așa, mai alea, mai... Sunt chestii din astea, dar lumea imediat sare. Dar cum ne ia pe noi la alții, de exemplu, care sunt Lasă, mult lasă, mai... na, nu ne interesează. Lasă. Treacă Haide să dau și eu cu ăsta, ha? treacă de la noi, nu-i problemă. Toate că nu prea îmi place mie ăsta, dar mă ustură buzele așa. Te-ai de la vânt. Cum stă, tati? Mamă, ce lucioasă ești, ce vorbești? Frumos. Uite cantere și aici lângă de cantere. Da. Mamă, dar are un bățișor asta, ia uite cât de Acum, na, Așa se face acum. așa mare. trebuie să dai și mai pe lângă buze ca să pară mai mare. Nu, păi nici nu le am eu mai mare. Chiar că tu le-ai de la mama natură. Mai Dar eu cum le fac mai mari? Nu. Vezi, nu te apropia, tat, că suntem pe margine și... Fain asta. Ai mai nou ăsta. 1 milion de euro. 24 de ore. Hai să vedem cu ce te laud, dacă e chiar așa. Doamna Maria, nu cred că îl luăm în oraș, cred că acasă, aici la curte îl luăm. Și oricum după amiază pe la 2, așa cred că o să plecăm, ne retragem și noi. Că dacă stăm până pe seară, vă dați seama că a fost 1 mai 3 zile, care toată lumea a plecat către mare și înapoi către muncă, către casă, toți unde locuiesc. Va fi dezastru, măcel va fi diseară pe autostradă și așa că încercăm să plecăm mai devreme astăzi. 20 de kilometri avem până la Porto Garibaldi, aici de casa noastră. Uite să vă arăt că în depărtare încolo, ăsta să zoomez,
Sunt Lido delle Nazioni, după Porto Garibaldi, Lido di Pomposa, Lido di Volano, mai departe încolo, vedeți, pe unde se văd blocurile în spate, încolo în depărtare. Oricum, sunt undeva la 15 km așa de plajă încolo și în spatele meu, care tot ai stațiuni, astea așa cum le numesc italienii, stațiunile săracilor, dar nouă ne plac, sunt frumoase. Da, este în capăt acolo. O să-l vedeți când ajungem. Ce este? Faro Rosso, Finale Rosso, sau cam așa se numește, da. Da, Socrate, ai dreptate. Fanale, da. Ciao da Porto Garibaldi, Maria Neculai. Ia uzi. George Robo, bună dimineața, Copenhaga. Deja aici au pus umbrelele, vezi? Da. Dar barul ăsta aici... Dar n-a fost niciodată deschis, mamă. Grațian, bună dimineața, Augsburg. Da, e frumos afară. La voi cum e vremea în Germania? Să-mi spuneți dacă e un pic de vânt, dacă se aude bine sau se aude tare vântul. Simona, salutări din Anglia, ce mă bucur că ați făcut live, super locația unde sunteți, arată îngrijită faleza. Da, este chiar curat, n-am trecut niciodată pe partea asta. Noi numai pe partea cealaltă mergeam de obicei, ne duceam pe unde sunt casele de pescare acolo. Dar pe partea asta n-am trecut niciodată și astăzi am trecut și noi cu bacul acolo. Și e chiar curat, frumos, dar suntem la Porto Garibaldi pentru cei care ați intrat mai târziu, aparține de Comacchio, Ferrara. A venit miros de pește. Pește fript sau? Da, cumva făcut, nu știu, un pic parcă, nu? Oh, bine, temperaturi bune pentru Germania, Grațian. Ia uite câtă lume e pe plajă, tată. Mulțumim și noi, doamna Maria, pentru că sunteți mereu alături de noi și ne urmăriți și ne puneți like-uri. Știm că și din Uite ca ce-ai călcat. partea soțului. Pe ce am călcat? L-ai omorât, l-ai Dar nu l-am omorât eu, Știu. era mort, dar ăsta normal nu trebuie să pui mâna pe el, că poate să aibă fel și fel de microbi să-l întorci. Dar ce pute! Uite câtă lume e pe plajă, tată. Hai să-l dăm de aici ca să nu mai pută. Gata, l-am aruncat în mare. I-am aruncat și capul. Dar cum a ajuns aici? Nu știu. A zburat sau cum naiba a ajuns? Uite câtă lume e pe plajă, tată. Da, au început oamenii să vină mai târziu. Ia uitați. Socrate, cred că da. Anul trecut și acum, când am mai făcut noi live de aici, o lună de zile, o lună și jumătate, era 60 de cenți să trece, acum e 1 euro. Da, nu e problemă, că merită. Până la urmă nu trec în fiecare zi după partea cealaltă pe partea asta, că doar îl văd. Dar odată, ca să văd și eu cum e faleza pe partea asta, merită. Scade temperaturile la voi. Și la noi scad de la 26-27 undeva la vreo 22-23 pentru că o să plouă marți și miercuri din ce am văzut. Nu mi-a spus nimeni, se aude ceva de la vânt, de la valuri, de la... Dacă se aude ceva foșnei, ceva de la vânt. Vezi, tată, avem o firmă din asta aici și mai e și mai în față. Și sunt unii care peschează. Iulia, da, este un canal, cred că vine normal pou se revarsă mult mai în față acolo undeva la vreo 20 de kilometri în Marea Adriatică, că Marea Adriatică este aici. Iar canalul ăsta nu știu exact de unde vine ca să povestesc despre el, să fiu sincer, dar oricum se revarsă în Marea Adriatică, care este mai în față aici, unde este Fanale Rosso, cum a zis Socrate mai devreme. Uite, sunt oameni care face pescuiesc, tata, acolo.
Da, bine, sunt pescari pasionați în sensul că ei prind și după aia le dă drumul. Nu sunt ca la noi să mănânce peștele. Și pe râuri, la fel. Ei, majoritatea dintre ei, mare parte, pescuiesc de plăcere, de pasiune și dă drumul la pește înapoi. Nu le ia acasă ca noi să mănânce din el. Da, Simona, Anglia e umiditatea specifică care, cât ar fi de cald, tot o simți. Așa e clima acolo. Ok, mulțumesc, Grațian, de informație. Lido de extensie Bellissima, foarte frumos, da? Da, asta în dreapta pe care am trecut noi, pentru că după Porto Garibaldi e Lido delle Nazioni și după aia Lido di Pomposa mai în față încolo, către Veneția, cum ar veni, că de aici până la Veneția sunt undeva la vreo 60 de kilometri, nu e foarte departe, 60-70 de kilometri, da. Foarte departe de noi. Constantinu tremură imaginea pentru că am un trepied din ăsta mic, țin în mână și merg, îmi cer scuze, dar n-am un gimbal ca să țin așa și s-ar vede urât să stau cu gimbalul în mână și vă dați seama, na. Dacă stau fix pe un postativ și mă mișc foarte încet, nu mai tremură. A? Și acum o lasă jos. Așa se întâmplă la live când faci din mișcare. Salutăm din nou pe Giulio, care este mereu prezent aici cu noi și la vloguri și pe live. Da, nu se activează nici stabilizarea și... Na, eu am mers și mai, cum să zic eu, mai apăsat, așa calc întotdeauna bine pe călcâi și cam îmi tremură gen corpul, știți cum e, când ai mers-o apăsat, se simt vibrațiile, ca la scooter. Uite pescarii se duc în larg. Ceau. A, dar trebuie să mai mergem încolo pe pietrele alea, mai e de mers. O luăm în dreapta, așa. Că e mai lung în dreapta, în partea cealaltă decât aici. Aici e un pic scurt, așa. Mamă, dar ce frumos aud valurile mării. Bine, mării, că încă e canal. Mai sunt vreo 10-20 de metri până începe marea. Dar frumos zgomotul. Îmi place așa să mă plimb, mai ales seara în general, pe faleză și să aud zgomotul valurilor. Uite, e interzis căldatul, vezi? Aici pe canal. Unde trebuie să o luăm pe aici pe câmp? Da, da, după ieșime. Acolo e pentru biciclete, cred. Ha? Continuă? A, pe aici, da. Mamă, dar câți oameni vin, fii atentă. Ia uitați-vă și voi. Zici că vin la stadion, la meci. Așa mulți sunt. Uite aici, aveți și caldei mai adăpost. Freamătul mării, da, Constantinu, da, foarte frumos. A, puteam să o luăm și pe acolo și pe aici. N-am câștigat prea mult. Deja am trecut la țărănoaia. Da, chiar îmi place, ce? Că nu mă deranjează, care e problema? E frumos. Au luat așa pe pietrele alea, tată. Au trecut în stânga, dreapta de pietre, da. Hai. Plaja pe partea cealaltă, tata. Ah, da, uite plaja de
Lido de l'Estensie, uite. Da, uite, are niște chestii, vezi, ca căsuțele așa. Mhm. Așa, acolo e stațiunea. Foarte frumos. Oamenii la sport. Noi, puturoși, oricum am în cap de ceva timp, trebuie să mă apuc de un mers de ăsta dimineața, o oră, ceva. Sau seara, că am pus vreo 4 kg din nou. Da, foarte curată, da. Unde, mă, tată? Uite acolo, vezi? Mamă, dar cât e de mare, fii atent. E imensă. Da. Foarte frumoase creaturile mării. Uite, se mișcă, se deplasează, ia uite. O vezi? Ia uite cum se duce. Mamă, dar e mare rău, imensă. Da, Constantino, nu e nicio problemă, stai liniștit. Când faci un vlog, filmezi sau faci un live, eu sunt realist, știu. Trebuie să te concentrezi la prea multe, să și vorbești, să fii atent la ce vorbesc, să mai răspunzi la comentarii și nu mai vin toate în cap atunci pe moment, că ai mintea la 7000 de chestii. Și e normal să nu-ți vină toate. A? Așa aici, parcă nu prea-mi place. E foarte distantă de oraș, cum ar veni, de stațiune, știi? Trebuie să mergi, să vii mult pe jos, nu e ca aici. Acolo Aici cred că e piscina cu toate alea. da, e din ăsta parc acvatic. În partea asta la Porto Garibaldi e frumos și celelalte că sunt aproape de faleză, așa, bucățile de plajă. Nu trebuie să mergi foarte mult până la malul mării. Daniela, mulțumim la fel și mulțumim de urmărire. Nicușor, Brăila, te salutăm și noi. Uite și pe Cuțu. Cuțu. Ce? Pe ce vă certați? Zice că e un câine și eu zic, păi zic cum? Zic, Da, nu-ți face nimic, tată. nu, dar am crezut că e un necru și zic cum e așa, nu-l trage? Nu știu că-i dat drumul, știi? Da, că de obicei nu-i țin așa slobozi. Cum? Păi da, mergem și noi. Să luăm nisip la Adidas. Deci lumea dornică nu mai are răbdare să ia soare, domnule. Eu vreau să-mi dau geaca jos ca să mă bronzez și De ce nu stai? E pe pietre, da? Dar ce se întâmplă? Țin drept și... Cu așa, nu? Păi da, Da, dacă spui de la spatele. Coloana vertebrală. gata, se stă bine în tricou. Nicușor Leonard, e cald, 25 de grade. Foarte bine se stă, decât că dimineața și seara un pic cam rece, se simte un aer rece așa în atmosferă, dar ziua e foarte cald, foarte bine. Ce-i curios că am semnal bun, adică pot să stau în live bine aproape de mare și nu se întrerupe. Ce este? Ce, e rece apa? E rece, tati, apa, încă nu s-a încălzit. Am Să- văzut ceva, a zis că era delfin, dar... Am văzut și eu acolo, da. Da? Acolo unde s-a Ia să făcut. vedem. Am văzut, da. Trebuie să fii atent când, da. Wow! Era vreun pește mare ceva, tată. Că nu știu dacă sunt delfini aici în Adriatică, nu cred. Nu cred. Curată apa, vezi? Și nu știu dacă... A? Că e curată apa? Da. Nu sunt nave, tati, nu sunt
turiști ca să o bălăcească la mal, nave nu sunt. Cristina Mandache, bună dimineața! Uite, da, dar ce e o rață aia? Ah, da. E o rață, tată. Da, că și ea se duce. A prins pește, eu Da. pește are. Da. Și-a luat prada. Rățușca. Dar nu e rață, nu știu ce. E, rață, ce poate să fie? Se bagă la fund. Pescărușul și așa nu stă la fund. Ui, e. Rață, e altfel. Da, bine, o rață mai periculoasă, mai răpitoare. Mai se bagă la fund, Acum dacă și-a prins un pește, Așa e, doamnă Maria, da. e sătură. Gata. Am început să exagerez din nou cu mâncatul și de aceea se pun kilogramele. Hai să coborâm pe aici. Să mergem așa un pic să luăm un pic de nisip la purtător, dar aveți grijă că alunecați pe aici, da? Cu nisipul ăsta. Dețin, mami? Dețin? Ia. Ia. Op. Ah, gata. Să sări și tu. N-ai învățat să sări? Deci trebuie să mergem acasă, că până ai sărit tu s-a făcut prânzul, fii atentă. Eu trebuie să țin dacă pot sau nu. Da? Mamă, și mie îmi place, dar știi ce-mi place? Ah. Să calc așa. Pe scoici, nu? Că se aude zgomotul așa frumos când se rup scoicile. Socrate, mulțumim la fel, duminică plăcută și ție. Noi mai stăm încă un pic aici cu Fanul, este frumos la Adriatică, precum și grota de Frasasi. E frumos și la Fano, da. Toată Adriatica mie îmi place față de partea cealaltă cu Mare Ligure, cu ce mai e spre Roma încolo, Mare Tirrenia sau cum, da, Tirrenia se numește. Mie cel mai mult îmi place partea de Adriatică. Acum fiecare cu gusturile lui, dar nu putem să condamnăm pe nimeni. Nici n-a venit vara bine și a stricut la vânătoare de melci, de scoici pe plajă. Că eu știu să fac chestii manuale, poate găsești ceva chestii de făcut cu scoici. Am înțeles. Dar vezi că e mai adăpost aici, nu mai bate vântul? E mult mai adăpost. Corne, nu e nicio problemă. Ne pare rău pentru cele auzite cu ce problemă aveți, ce situație. Mă gândesc că la sănătate. Ne pare rău. Valentina Popescu, bună dimineața, vă dorim să aveți o duminică superbă, sunteți tare frumos, mulțumim frumos. Corneu, mulțumim. Nicușor, da. Nici noi n-am ajuns încă în Sardenia până în momentul de față, dar o să facem odată un salt și acolo să vizităm și noi. Am auzit că e frumos, dar nu ceva foarte special ieșit din comun. Au anumite bucăți de plajă mai sălbatice, care nu sunt atât de populate și acolo e ceva frumos, dar în rest așa, din ce am auzit, încă n-am ajuns. Fetele, ieșirea la cafeluță s-a transformat în plimbare pe mare, vezi? Ba da, de ce să nu-mi placă? Păi și acasă ce să fac? Oricum astăzi nu lucrăm nimic, că e duminică. Lasă că ai timp. Păi da. Corect.
Mai stăm 5 minuțele, împlinim o oră de când suntem pe live. Și închidem că după, dacă e prea lung, o să devină plictisitor. Și nu se uită toți oamenii până la final. Ce? Da, au acoperișul făcut stil ca și o căsuță așa, da. Fabri, bună dimineața, nu e nicio problemă. Bine ai intrat, bine ai venit, bine ne-ai găsit. Ia uite ce frumos aude, taci din gură un pic. Fă liniște un pic. Ce-mi place zgomotul ăsta al mării. Freamătul mării, cum a zis Constantin mai devreme. Mulțumim, doamna Maria, știm. Unde ați rămas? M-ați lăsat singur? Păi... Am zis că vrea să bage mâna în apă, să vadă dacă e rece, dar... Am înțeles. Ea se uită după scoici, dar nu sunt așa multe scoici, vezi? Nu, cred că vine apa peste mine, mă ia apa. Da, Simona, să știi, eu chiar am nevoie, că v-am mai povestit eu, că am așa o formă ușoară de azi. Bine, de când sunt în Italia nu prea mai am avut probleme, foarte mici și foarte rare. Când eram în România aveam, nu știu de ce, care e avantajul aici. Dar mie îmi face bine aerosolul de la mare. Și oricum, și corpului în general, pe timp de vară, cu cât stai în apă, în mare și respiri briza asta mării, face... numai beneficii ai pentru corp. Și pentru piele, bineînțeles, îți regenerează pielea pe la picioare, apa de mare, te vindecă fără să faci mari tratamente de ciuperci din astea ușoare pe la degetele, pe la picioare, e foarte benefică apa de mare și briza asta, aerosolul ăsta care îl face aici la mare. Hai că s-a apucat de culez la scoici. Da, și noi mai tragem vara, mergem așa unde e apa mai curată și tragem așa pe nas. Faci infuzie, da. Te simți așa... Îți desfundă sinusurile, adică faci, de exemplu, astăzi și o perioadă de 2-3 săptămâni chiar nu mai ai treabă să te înfunzi pe nas, să îți desfundă, îți curăță bine sinusurile apa asta sărată de mare. Doina Popescu, da, așa este. Știți, dacă trăiți la Constanța, sunteți oamenii mării acolo, lângă mare. Uite, vezi, tati? Ia, ce găsi? Scoici? Da. Vă plac? Asta nu. Care nu-ți place? Ai aruncat-o? Am așa acasă, mai aveai, mi se pare. Scoici din astea mari. Până și câinii se bucură de mare, uitați. Dar noi oamenii. Mamă, dar ce aduce marea? Din larg, fel și fel de bețăraie, fel și fel de pomi. Asta e micuț așa. Nu-ți place? Ba, da. Să le țin, tati, sau nu? Să le țin? Păi dacă îți plac, ține-le să usucă și după aia o să le pui ca decorațiuni pe undeva. Toată vara ai timp să-ți iei la scoi și scoiculețe și melțișori, dar n-ai ce să faci cu ei. Hai pe partea asta ca să încheiem și noi, să ne luăm la revedere de la voi. Vă mulțumim tuturor că ați participat la colațiune
cu noi în dimineața asta și la plimbarea pe mare. Vă mulțumim pentru prezență, vă mulțumim că sunteți mereu alături de noi și ne apreciați. Așa cu lucrurile simple care le arătăm noi aici pe canal, că nu arătăm ceva exagerat sau deosebit sau ieșit din comun. Aveți toată aprecierea noastră că stați alături de noi. Puneți și voi un like acum pe final. Renata, bună ziua și ție! Bună! Încă o dată vă mulțumim că ați fost alături de noi și ne vedem miercuri sau joi, dacă nu, la vlog. Noi mai continuăm un pic plimbarea pe aici, pe malul mării, ne mai luăm un pic de energie, după care mergem acasă, luăm prânzul și plecăm către apartament și vom reveni aici peste 2 săptămâni. Continuăm. Voi puneți un like acolo, că noi dacă vedem aprecieri, asta înseamnă că nu facem munca degeaba și mergem înainte cu vlogurile. Așa că aici, cu freamătul mării, nu-mi rămâne decât să ne luăm la revedere de la voi și vă mulțumim că sunteți mereu alături de noi.